Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 983 a războiului din Ucraina sunt: potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, soldații pe care Coreea de Nord i-a trimis pe frontul rusesc este un mizilic, reprezintă rata săptămânală de pierdere a Rusiei în războiul împotriva Ucrainei. Președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, declară: am putea lovi preventiv soldații nord-coreeni dacă am avea ocazia. Institutul pentru Studiul Războiului relatează că este puțin probabil ca trupele nord-coreene să poată oferi Rusiei o soluție pe termen lung la problemele sale de resurse umane. Secretarul american al apărării Lloyd Austin a raportat că forțele ruse suferă peste 1200 de pierderi pe zi sau aproximativ 36.000 pe lună, iar ultimele estimări ale Statelor Unite ale Americii spun că recrutarea rusească este în jur de 25 până la 30.000 de noi soldați pe lună. Aceasta înseamnă că Rusia nu poate înlocui pierderile actuale de pe front într-un raport de 1 la 1. Cei 8.000 de soldați nord-coreeni care se pregătesc să intre în luptă în regiunea Kursk reprezintă astfel pierderi de aproximativ o săptămână de-a lungul întregii linii a frontului din Ucraina. Coreea de Nord a trimis un total de 12.000 de soldați în Rusia. Institutul pentru Studiul Războiului observă că rămâne neclar cum intenționează Rusia să folosească militarii nord-coreeni, dar implicarea forțelor nord-coreene în operațiuni ofensive cu uzură ridicată conduse de Rusia este probabil să aibă un rezultat, un nivel și mai ridicat de victime nord-coreene. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat recent că Coreea de Nord a ales probabil să intre în război de partea Rusiei pentru a câștiga experiență de luptă valoroasă în războiul modern, dar a remarcat că modul în care comanda rusă folosește forțele nord-coreene în luptă va afecta capacitatea forțelor nord-coreene de a asimila în mod semnificativ și de a răspândi experiența lor de luptă. Dacă forțele nord-coreene suferă aceleași pierderi precum rușii, lecțiile pe care Fenianul speră să le învețe pe câmpul de luptă vor fi subminate, iar Kim este puțin probabil să-și supună trupele la astfel de pierderi pe câmpul de luptă pentru o perioadă îndelungată. Ziua 983 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 2 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 697.680 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1270 de militari, 6 tancuri, 17 vehicule blindate de luptă și 37 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Primele mii de soldați nord-coreeni se află în apropierea graniței cu Ucraina. Potrivit președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky, Ucraina ar lansa o lovitură preventivă, dar sunt necesare arme cu rază lungă de acțiune. Acum vedem fiecare loc unde Rusia acumulează acești soldați nord-coreeni pe teritoriul său, pe teritoriul Rusiei, vedem toate taberele lor. Am putea lovi preventiv dacă am avea această oportunitate de a lovi la o distanță suficient de mare și depinde de parteneri. Dar în loc de o rază atât de necesară, America urmărește, Marea Britanie urmărește. Toată lumea așteaptă ca armata nord-coreeană să înceapă să lovească din nou ucrainenii. Șeful statului a subliniat că toți cei care doresc cu adevărat ca războiul Rusiei împotriva Ucrainei să nu escaladeze în Europa, nu trebuie doar să privească, ci și să acționeze. Potrivit lui Zelensky, Moscova și Fenianul au doar dorința de a lupta. În plus, a subliniat acesta, ar trebui blocată toată logistica dintre Federația Rusă și Coreea de Nord, care ajută la agresiunea Rusiei în Ucraina. Acest lucru depinde în special de statele puternice din Asia, de China,
care vorbește atât de mult despre încheierea războiului. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.